Asta am aflat-o grație unui coleg de-al dumneavoastră care a făcut o serie de cărți foarte interesante despre Nicolae Steinhardt, de mărturii despre cei care l-au cunoscut pe Nicolae Steinhardt, au fost publicate în 3 volume. Ei, este cineva care aduce această mărturie că Părintele Steinhardt venea în București, sigur și din motive culturale, el scria, avea foarte mulți prieteni scriitori, critici, liberali, dar și din motive medicale, dar mai era un motiv neștiut decât de puțină lume. Duhovnicul lui era Părintele Benedict Chiuș Tăracernica, fiindcă Părintele Nicolae Steinhardt era un căutător al rugăciunii de Isihastă. Iată niște legături nevăzute, fiindcă despre asta ar trebui să insistăm când vorbim despre Duhul aprins, despre rugăciunea Isihastă și despre ramurile acestei rugăciuni care încă se dezvoltă până astăzi. V-am spus că există ucenici ai ucenicilor care au primit prin binecuvântare, nu oricum, practica acestei rugăciuni venită pe acest canal. Că, bineînțeles, chiar precizează Antonie Flămândeală, există și alte filoane în ortodoxia noastră. Cineva vă întreabă ce puteți să ne spuneți despre legătura Părintelui Daniel Sandu Tudor cu Părintele Nil Dorobanțu. Am aflat că a existat, cunosc foarte puțin, ați văzut ca și mine că abia acum se editează niște cărți. Acum, eu o să vă spun un lucru pe care l-am trăit, o întrebare pe care mi-o pun adesea. Nu cumva le faci un rău acestor oameni în clipa în care îi critici? El oare ar fi dorit... Nu toți suntem Eminescu, stați un pic să ne înțelegem. Eminescu era scriitor, era genial, era cu totul altceva. Noi aici vorbim despre niște trăitori. Nu tot ce a scrijinit el pe o hârtie merită publicat. Poeziile unor... Nu vreau eu acum să tulbur atmosfera sau să smintesc pe cineva. Există poezii destul de jenante făcute de unii dintre duhovnicii sus discutați. Mai devreme discutați. Așa ca pe vremea lui Ionăchiță Măcărescu. Poate că nu trebuiau editat. Nu știu dacă îi face bine Părintele Nil Dorobanțu, publicând anumite lucruri de acolo, care sunt destul de discutabile. Aici rămâne ca teologii să vorbească și o vor face mult mai avizați decât mine. Am aflat și eu că a existat această intersecție. Ei probabil s-au cunoscut la Mănăstirea Sihăstria și trebuie să vă mai spun că Părintele Daniel Sandu Tudor a avut și o perioadă de retragere la Sihla. Chiar a găsit un călugăr de la Sihăstria încă trăiește, care l-a cunoscut în anii lui de început. S-a dus și a fost întrumat, a fost trimis. Nu, adică nu era un oareșcară. Părintele Daniel Sandu Tudor, în clipa în care a fost o sinaxă ortodoxă la Putna, când dumnealui era susperarău, stareț, și a început să vorbească. Deci erau toți stareții din Bucovina atunci, da? L-au îndemnat să cuvânteze mai des și să îl tot întrebau de ce, fiindcă era nu numai un foarte bun orator, dar era un bun cunoscător al teologiei. Dar și ca duhovnic, iată că cei de la Sihăstria îl recomandau deja. Întrebarea legată de Ioan Culughin. Zice, întreabă, era episcop? Ce înseamnă Culughin? Nu știu rusește, spre rușinea mea, nu știu dacă înseamnă ceva Culughin. El își spunea și ucenicii de la Antim, dar să știți că Rugul aprins nu este o creație rusească venită prin Culughin. Este un fenomen românesc
românesc, care a primit un ajutor important din partea acestui duhovnic excepțional. El nu era episcop, m-ați întrebat, el îl însoțea pe mitropolitul Nicolae al Rostovului în Uniunea Sovietică bolșevizată, comunizată, era dezastru în clipa aia. Noi am supraviețuit cât de cât cu mai multe mănăstiri și biserici. Acolo exista undeva o statistică, nu mai țin minte acum cu exactitate, erau multe mii, vă dați seama ce spațiu era acolo, de mănăstiri și biserici. Și rămăseseră câteva mănăstiri de nume pe degete. Au fost arestați. Mitropolitul Rostovului l-au găsit armatele române când au ajuns la Odessa, în 43. Era măturător pe stradă. Dita mai mitropolitul. Și atunci, sigur că ei au rezolvat ușurați, au cerut ajutorul Bisericii Ortodoxe și aici o să vă mai fac o paranteză așa de culoare. Ei au venit la finalul lui 43, au fost găzduiți la Cernica. Cine cunoaște Cernica, pe insula din spate, chit că înainte se intra invers pe partea altă, unde e cimitirul acum, acolo locuiau rușii. Era o delegație compusă din 3-4 persoane, nu 4 sau 5 persoane, pe lângă mitropolit. Era și sora de sânge a mitropolitului și acest duhovnic, Ioan Culughin, care a fost ucenic în obștea de la Mănăstirea Optina. Iată ce pedigrie are, ce om deosebit a fost. Însă spuneam despre un lucru, tot acolo, în aceeași iarnă de Crăciun, ajunge Gala Galaction. Scriitorul, profesorul Grigore Pișculescu, de Noul Testament, cel care l-a și tradus, nu? Și îi se stricase mașina, el plecase spre Pasărea, relatează povestea asta în jurnal, dar n-a remarcat-o nimeni, fiindcă n-au prea citit-o jurnalul lui Gala Galaction. O să găsiți amănuntul ăsta, am publicat de curând în Lumea Credinței, cred că e chiar în ultimul număr. Îi se strică mașina și aia pe jos, era frig, zăpadă, ajunge la Cernica, era de acasă acolo, fusese de multe ori, oamenii l-au ajutat să se încălzească, l-au pomenit și îi spun, vezi că sunt niște ruși refugiați aici. Și atunci s-a dus, a discutat cu ei. Și aș vrea să vă dau un exemplu, că eu cred că din astea învățăm. Cum poți să ratezi o întâlnire? Mie mi s-a întâmplat să ratez niște întâlniri importante. Deci o spun din proprie experiență. A aflat despre mitropolit, a stat de vorbă cu el, printr-un interpret, el nu știa rusește ca la Galaction. Rușii au scos și ei pe masă ceva de ale curii, erau în preajma imediat după Crăciun și mitropolitul cu lacrimi a arătat că deja primise o primă pensie de la statul român, o sumă care însemna destul de mult la ora aia. Și el, Gala Galaction, a fost servit la masă de alți doi călugări pe care îi numește acoliții mitropolitului. Printre ei era marele duhovnic Ioan Culughin. Gala Galaction a ratat această întâlnire, din păcate pentru el. La plecare le-a strecurat niște bani, le-a dat așa ca să aibă și inclusiv lui Culughin. E un exemplu la care merită să ne gândim. Și ulterior a mai fost pe acolo, mitropolitul a murit la un an distanță, e îngropat la Cernica astăzi. Culughin a mai stat foarte puțin și a fost ridicat de trupele, descoperit și ridicat de trupele rusești. Dar Galaction nu mai caută, cred că a mai fost de câteva ori la Cernica. Vedeți ce înseamnă să ratezi întâlnirile importante în viață? Poți să treci până lângă o sfânt pe stradă și să nu-l recunoști. Apropo de cartare, îmi povestea o faptă, fostă student la drept, că a fost
în Anglia, găzduită 3 săptămâni cu Părintele Rafael și era atât de supărat că n-avea chef. Părintele Rafael fusese găzduită în aceeași casă 3 săptămâni că n-avea unde sta. Era aceeași proprietate. Și era atât de supărată că n-a avut chef să lasă cu monahul ăla. Și monahul tot se bădea în vorbă și încerca să lasă cu ea. Și acum îi pare rău, își trage palmă. O întâlnire la toate 3 săptămâni. O altă întrebare. Dacă puteți să ne spuneți câteva cuvinte despre Părintele Arsenie Papacior. Și putem zice. Va trebui să îl chemați pe prietenul meu, Adrian Nicolae, pentru că pregătește o carte despre asta. Să știți că sunt foarte mulți cercetători care s-au ocupat de rugul aprins și câțiva chiar au făcut treabă foarte bună. Și sunt convins că o să facă și de aici în continuare, că am niște prieteni în sală și știu ce vorbesc. Nu sunt suficient de informat să vă spun despre Părintele Arsenie Papacior. Aș putea să vă spun doar că am avut șansa să cunosc de câteva ori și au fost niște întâlniri cu adevărat speciale. Era un om foarte inteligent. Aș vrea să fac această remarcă și să subliniez acest lucru. E nevoie în ortodoxie și de inteligență. Nu vorbesc de inteligență spirituală, care e next level, cum se zice. Vorbesc de inteligență pur și simplu. Părintele Arsenie Papacior nu vreau să spormonesc lucruri neplăcute pe aici, dar nu am mușcat de manipulările, fiindcă au fost multe manipulări. Credeți-mă că fiind singura țară ortodoxă, mare ortodoxă în Uniunea Europeană, grecii sunt mai puțini numeric decât noi. Sunt mulți care nu ne simpatizează și bagă tot soiul de stângă. Și Părintele Arsenie Papacior, de pildă, nu a coalizat cu cei de la Petru Vodă cu manipulările alea prostești din care biserica nu are ce și care continuă să se petreacă și astăzi. Era de o inteligență absolut remarcabilă și, de altfel, nici cei din Ardeal nu au fost așa de ușor de păcălit. Mă refer la Părintele Teofil Purianu. Da. Nu mă incitați că... Există o listă oficială a membrilor rugului aprins? Dacă nu, cum îi identificați? Da, am zis mai devreme și asta, să știți că nu intenționam să o las neterminată, paranteza asta. A fost Părintele Stăniloae, membru al rugului aprins. Dumnealui, fie din smerenie, fie din motive conjunctural-politice, fie din motive pe care nu le înțelegem încă, a zis nu. Doamna Lidia Stăniloae, pentru care eu am o mare apreciere, a spus același lucru, inclusiv în cartea de memorie. Eu am avut o discuție cu doamna Stăniloae și am îndrăznit să o contrazic. De ce? Fiindcă, din punctul meu de vedere, nu înseamnă că am dreptate. Există, întâi de toate, acest criteriu al participării efective, fără îndoială, trebuia să fie trecut pe acolo. Da? Dincolo de asta, dacă te duceai acolo ca la un cenacu, nu era chiar în regulă. Sunt enumerați, apropo de această listă, este enumerat, de pildă, poetul Ion Barbu. Dragii mei, poetul Ion Barbu se lăuda și se pare că s-a și întâmplat să aibă relații cu foarte, foarte, foarte multe femei. Nu prea are de-a face cu Isihas în chestia asta. Deci, o fi fost poate pe acolo. El avea o relație cu Sandu Tudor, ei erau prieteni ca poeți. Sandu Tudor îi și dedică o poezie superbă de altfel, Stig Hun. Eu am făcut o pagină în care încerc să valorific nu ceea ce
caut sau scriu eu, ci să încerc să unific căutările autentice și serioase ale mai multor cercetători din țară, sau pur și simplu găsesc o mărturie a, părintelui Sofian pe YouTube, da? Este o pagină pe Facebook, se cheamă Arhiva Rugului Aprins. O să găsiți acolo multe informații interesante. Arhiva Rugului Aprins poate fi accesată chiar dacă nu ești pe Facebook. Da? O să găsiți acolo această poezie Stic Hun a lui Sandu Tudor. Ce vreau să spun? Din punctul meu de vedere, Părintele Stăniloae a fost acolo, a conferențiat, asta recunoaște și Lidia Stăniloae, și mai mult decât atât, puțină lume știe, era un căutător al rugăciunii isihaste. Chiar dacă probabil nu l-a cunoscut pe Ioan Culughil, asta nu înseamnă că nu a fost membru al Rugului Aprins. Din punctul meu de vedere, poate greșesc. M-ați întrebat de listă. Am făcut cu un prieten de-al meu o listă, ne-a fost solicitată la Mănăstirea Antim și mai sus de atât. Am găsit cel puțin 40 de personalități remarcabile, venite și dinspre biserică și dinspre laicat, care au trecut pe la Antim și care au fost membre ale Rugului Aprins. Sigur că pe lângă asta au fost oameni obișnuiți, foarte mulți, în audiență. Și cine știe, dacă nu erau și ei niște trăitori, nu avem unde să știm asta. Dumneavoastră o să aveți mult de cercetat și de deselenit de aici înainte, cei care o să aibă această curiozitate. Pe lângă sursele amintite de dumneavoastră la început, cum putem să verificăm corectitudinea cărților sau unor informații care vorbesc despre perioada interbelică, despre personaje de perioada aceasta? Foarte bună întrebarea. Păi îți trebuie o căutare de o viață ca să nu te lași păcălit de diverse informații și manipulări care, iată, sunt reluate și astăzi, istorici care vor să ne refacă istoria și așa mai departe. Asta nu înseamnă că istoria noastră nu a avut și probleme discutabile și care trebuie discutate, cercetate cu onestitate. Însă sunt manipulări. Nu pot să vă dau un răspuns aici. Pur și simplu este o căutare de o viață. Trebuie să ai acces la niște îndrumători sau să cultivi oameni care chiar se pricep. Nu știu exact la ce se referă întrebarea, la interbelic așa în general sau la istoria bisericii interbelice sau la cultura interbelică, la generația 27, cum se numește. E mult de discutat aici, dar în orice caz, vedeți, eu tot fac paranteze când tot în idei, dar sunt lucrurile pe care le-am amestecat de multe vreme. Consider o mare nedreptate. Apropo de, în literatură se cheamă canon. Sunt cititorii canonici. O legătură și cu ceea ce se întâmplă în biserică, nu Evangheliile canonice, da? Ei, deci, scriitori și oameni de cultură care au devenit ca niște evanghelii, dacă vreți, și pe ceilalți îi arunci sau îi citești mult mai puțin. Ei, dați-mi voie să vă spun că, din punctul meu de vedere, sunt câteva personalități ale Rugului Aprins care merită de prisosință să fie reevaluate și readuse în prim plan. Mă refer aici la Alexandru Mironescu, un om de o deschidere culturală uriașă. Mă refer la Paul Stelian, prea puțin cunoscut din păcate, care avea exact aceeași deschidere imensă și ca sociolog, și filozof, și economist, avea 2 doctorate, scriitor, cânta la vioară într-o orchestră, deci nu era un scriicar așa de bar, și picta.
Paul Stiarian a murit de moarte bună, să zicem, că a făcut închisoare vreo 3 ani jumătate. A murit în 84, dacă nu mă înșel, născut în 1904. Un om excepțional, excepțional. Pregătesc că acum urmează să apară un volum al 5-lea din această colecție la editura Acon. Reeditez Războiul nevăzut al lui Paisie cel Mare, un fel de epopee care se vrea o replică la Divina Comedie, fiindcă ideea lui extraordinar de frumoasă și asta, de fapt, era însușită de toți oamenii. Nu, e vorba de Paisie. E vorba de Paisie, zice, în cartea respectivă. Sigur că e și așa. Ei considerau că ortodoxia are foarte multe lucruri de spus și prin artă. Și atunci, ce au făcut? Au dat premii lui Paul Constantinescu, membru al grupului Aprins, compozitorul Paul Constantinescu, pentru oratoriul bizantin și oratoriul de Paște pe care le făcuse. Era tot acolo și Olga Greceanu, marea pictoriță. Au stimulat arta, au avut modele, criteriul din intervenii făcuse și el ceva în genul acesta, sau au avut această tentativă. Important este că au făcut-o astăzi mă refer la anii 40-50, în cheie ortodoxă. Și acum eu mă întreb, noi facem destul astăzi acest lucru? Câte filme avem noi? De asta noi avem cineaști foarte buni, nu cu premii extraordinar de importante. Câte filme ortodoxe avem astăzi care să fie de calibru filmului Ostrov sau al lui Rubliov, al lui Tarkovski? E foarte important să valorificăm, e foarte important să valorificăm și prin artă, fiindcă așa ne apropiem tinerii. Și, într-un fel, ne cinstim acești oameni, martirii și sfinții ortodoxii românești. Fiindcă au fost niște personalități cu totul deosebite. Ultima întrebare, sau nu e o întrebare, e o strofă dintr-o poezie lui Daniel Turcea. O cum adevărul, apele înfioară și bune naștem a doua oară, atât de aproape de cer, vă mulțumim și ne bucurăm că iubiți adevărul. Vă zice cineva. Dar eu vreau să vă întreb sau să vă pun în fața ochilor un gând care am auzit, cred că l-ați avut și noastră de mai multe ori, că s-a întâlnit un cer cu Ruba Princi și cu Daniel Sandu Tudor, adică rugăciunea isihastă renașterea după Paisie Licikovski în Moldova. Ucenicii lui pleacă și renaște Rusia creștină și mai ales la Optina. Și de la Optina Ioan Culughin aduce iarăși o scânteie în Ruba Prinț. Sigur că da. Și Părintele Andrei Scrima mai subliniază un lucru în aceeași perioadă. Iată, atât de vitregită de istorie. Noi pierdusem un război, erau trupele străine în țară, era dezastru. Era dezastru. Noastră sunteți mult mai tineri, poate ați cercetat mai puțin anii respectivi și n-ați prins deloc ce s-a întâmplat înainte de 89. Poate nu aveți ochiul așa deschis către aceste lucruri. De-aia nu sunteți atenți la trepidațiile din ce în ce mai ostile care vin din Est și care se manifestă ostil și prin manipulări, inclusiv prin biserică. Prin intermediul unor agenți de influență din biserică. Sau prin ceea ce se numesc idioții utili. Vreau să vă spun că Părintele Andrei Scrima subliniază un alt aspect foarte interesant. În această perioadă atât de dificilă, el găsește doi piloni, odată rugul aprins de la Altin, iar celălalt pilon este spune Sfinția sa,
acest efort extraordinar al Părintelui și cu niște reverberații imense al Părintelui Stăniloae de a traduce și publica Filocania. Fiindcă a semnat un gest, un act duhovnicesc de cea mai înaltă valoare. Nu la Antim, prin Părintele Ioan Curughin a ajuns zbornicul. Eu când am fost prima oară la Mănăstirea Sihăstria și m-am spus că locuiam în aceeași căsuță cu Părintele Creopa, ce au făcut acei bătrâni? Mi-au dat pe atunci cu Xerox-ul era mai greu sau aparat de fotografie, să scriu de mână din zbornic. Fiindcă era